Dragi frați și surori, eu nu vorbesc bine, mi pare rău. Mult salutări de la Franța, special de la părinții mei și de la adunare nostru, și este doi cântare pentru voi. Prima este 102 și 315 și este mana 6 septembrie pentru voi toți. De zi, da, de zi. Tu vas traduire maintenant? Chers frères et sœurs en Christ, que la paix de Dieu soit avec vous. Dragi frați și surori în Hristos, pacea Domnului să fie cu voi. C'est une grande joie pour nous d'être ici avec vous tous. Este o mare bucurie pentru noi să fim aici cu voi toți. Cela fait déjà plusieurs années que nous sommes pas venus. S-au scurs deja câțiva ani, 2 ani de când n-am mai venit, n-am mai fost în Nous sommes România. reconnaissants de pouvoir nous réjouir ensemble de cette sainte parole. Dar suntem recunoscători că avem acum această ocazie să ne bucurăm împreună din cuvântul Domnului Je souhaite que les paroles de notre Seigneur puissent être une bénédiction pour nous tous. și ca cuvintele Domnului să fie o binecuvântare pentru noi toți. Notre texte de base pour aujourd'hui est issu du Matthieu chapitre 16 verset 13 à 16. Textul de bază al meditației noastre de astăzi este din Matei 16, de la 13 la 16. Matei 16? 16 de la 13 la 16. Și când a venit Iisus în părțile cezarei lui Filip, a întrebat pe ucenicii săi: cine sunt oamenii? Căci sunt eu Fiul omului. Ei au răspuns: unii zic că ești Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții Ieremia sau unul dintre proroci. Dar voi, le-a zis el, cine ziceți că sunt? Și Simon Petru răspunzând a zis: tu ești Hristosul Fiul Dumnezeului cel viu. Și Iisus răspunzând i-a zis: ferice de tine, Simon, fiul lui Iona, fiindcă nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în ceruri. Și până la 18, nu? Nu, până la 16. Bun. Mulțumesc. Nous allons parler aujourd'hui des titres de notre Seigneur Jésus que notre Seigneur auxquels sont écrits dans les Saintes Écritures. Astăzi vom vorbi deci despre titlurile sau denumirile Domnului nostru care le găsim în Sfânta Scriptură. Avant de commencer notre développement, je vais poser une question à l'Assemblée et savoir quel titre notre Seigneur possède, et je poserai à l'Assemblée de donner des éléments de réponse. Pentru că dorește ca în subiect adunarea să participe, de asemenea, ar vrea să pună întrebare adunării care sunt titlurile care îi sunt atribuite Domnului. Dacă puteți să dați câteva exemple, deci denumirea sau titlul atribuit Domnului în Sfânta Scriptură. Dacă cineva dorește să spună. Vă rog. Sora Viorica, da? Le fils de l'homme. Mulțumesc. Frate Ion? Fiul omului, Fils de l'homme. Mesia, Isaia 9, capitolul 6, minunat, sfernic, Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor, Domn al păcii. Mulțumesc. Terminat, frate. Da? Sora Betty. Star, Alfa și Omega, cel din târziu și cel de tare. Mulțumesc.
frate, voilà. Da, Dieu. Zorobabel, Mihail, Mhm. Emanuel, Fel, Mulțumesc, sora mea Ana. Domnul domnilor și împăratul împăraților. Mulțumesc. Frate, vă rog. La botezul Iordan, Hristos. Mhm. Mulțumesc. Pas des pensées complémentaires à rajouter? Și dacă mai are cineva un gând, are 3 titluri, preot, profet și rege. Da, mulțumesc. Je remercie toute l'Assemblée pour la participation. vă mulțumesc tuturor pentru că ați participat. Le temps va nous manquer pour aborder ce qu'on voudrait déjà aborder pour cette fois-ci. Timpul poate o să ne lipsească să abordăm toate aceste... Et je vois qu'il y a certains titres que je n'ai pas pris en considération, qui ne vont pas être pris dans le sujet. Și văd că voi ați spus unele titluri pe care eu nu le-am notat în subiectul meu. Je vais juste considérer quelques-uns, si le temps le permet. Acum o să discutăm numai de câteva dintre aceste titluri ale Domnului. Sur le temps qu'on va aborder, on va d'abord aborder notre Seigneur en tant que Logos. O să discutăm despre Domnul nostru în calitate de Logos, Notre Seigneur, fils de David, ca fiul al lui David, le second Adam. al doilea Adam. On va considérer aussi un verset qui a été indiqué aussi par un des frères, je pense, ça doit être un des frères qui a indiqué à propos de Ésaïe chapitre O să 9. discutăm și despre versetul care unul din frați l-a amintit, Isaia 9, Bien sûr, du Fils de l'homme qu'on va parler, bineînțeles de Fiul omului, Fils de Dieu. Fiul lui Dumnezeu. Et si le temps nous le permet, on va aborder aussi le côté avocat médiateur O aussi. să discutăm poate un pic și de partea avocat și mediator. Et bien Dacă sûr, va fi posibil. si un jour je reviens peut-être pour aborder les autres Sau thèmes. poate cu altă ocazie o să abordăm celelalte titluri pe care le-am amintit. Tout d'abord, le Logos. Mai întâi, deci, Logos. Domnul ca și Logos. En Jean chapitre 1, verset 1, nous commençons les paroles. În Ioan, capitolul 1, cu 1, avem denumirea de Logos. Deci Ioan 1:1. La început era cuvântul, cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. El era la început cu Dumnezeu. Și verset 14 Jean. Da, și cuvântul a devenit trup și a locuit printre noi și noi am privit slava lui, slavă ca a unicului Fiu din partea Tatălui, plin de har și de adevăr. Mulțumesc. Le titre Parole de Dieu ou Logos de Dieu est tout à fait celui qui convient pour décrire l'œuvre importante ou la charge de notre Maître avant sa venue dans le monde. Titlul acesta de cuvântul lui Dumnezeu sau Logosul lui Dumnezeu este expresia care convine cel mai bine sau descrie cel mai bine opera Domnului nostru înainte de venirea sa pe pământ. Le Logos fut l'expression directe de la création par le Père Céleste, tandis que toutes les expressions ultérieures de la sagesse, de la puissance et de la bonté divine se manifestèrent au moyen du Logos. Deci Logosul este expresia directă a creației Tatălui nostru Ceresc. În Logos vedem expresia înțelepciunii, a puterii și a bunătății divine, manifestate deci toate acestea în Logos. On rapporte que dans les temps anciens, certains rois s'adressaient à leur sujet par un mandataire. Trebuie să spunem că în timpurile vechi anumiți regi se adresau oamenilor printr-un mandatar sau un trimis, poate. Trimis, da. Le roi se tenait assis derrière un voile ou paravent. De exemplu, avem imaginea unui rege care era în spatele unei perdere sau unui paravan. Tandis que sa parole
son porte-parole se tenait debout devant l'écran și purtătorul lui de cuvânt sau acest mandatar era în față, era în picioare și et répétait à haute voix au peuple ce qui lui chutait le roi invisible. repeta ceea ce poporului, ceea ce regele îi spunea, care regele nu era vizibil. Celui qui parlait ainsi s'appelait le logos du roi. Cel care vorbea, deci acest purtător de cuvânt al regelui, se numea logosul regelui. Cet exemple illustre bien l'emploi de ce mot logos dans l'existence préhumaine de notre Seigneur et Maître. Deci am dat acest exemplu pentru că ilustrează bine acest cuvânt, utilizarea acestui cuvânt logos în cazul Domnului în preexistența sa umană. On notera que l'apôtre, écrivant sous inspiration, nous dit qu'au commencement le logos était avec Dieu et le logos était un Dieu. Comme nous l'avons lu. Apostolul aici, sub inspirație divină, ne spune că la început logosul era cu Dumnezeu și logosul era un Dumnezeu. Et telle est la traduction littérale du grec Și aceasta este traducerea literală din limba greacă. Si on regarde plus en détail ce qui est indiqué dans Jean 1.1, Dacă ne uităm mai cu atenție ceea ce scrie în Ioan 1:1, l'article grec ho précède le premier mot Dieu dans ce verset. articolul grec ho, deci așa scrie în greacă, precedă, deci este în fața cuvântului Dumnezeu. Mais ne précède pas le second mot Dieu, Dar nu-l precede pe al doilea cuvânt Dumnezeu, indiquant ainsi intentionnellement Dieu le Père, Dieu le Fils dans un cas où l'absence de l'article, le lecteur pourrait être laissé dans la confusion, c'est-à-dire que nous voyons une différence entre Dieu et notre Seigneur. Deci acest articol face o diferență, ca să înțelegem, între Dumnezeu și Logos. Deci face o diferență articolul în limba greacă ho. Ainsi, dans le verset de 1 Jean, versets 1 et 2, nous pouvons lire le verset exactement ainsi. De exemplu, în Ioan 1:1-2 putem citi astfel. Au commencement était la parole, La început a fost cuvântul et la parole était auprès du Dieu, au Théos. și cuvântul era cu Dumnezeu sau lângă Dumnezeu, în greacă ho theos. Et la parole était un Dieu, Théos. Și cuvântul era un Dumnezeu Et était au commencement auprès du Dieu, au Théos. și cuvântul deci era un Dumnezeu Theos. De quel commencement dans le verset 1 est question ici? De ce început este vorba aici? La început. Il s'agit de l'œuvre de Jéhovah qui a eu un commencement. Este vorba despre opera lui Jehova care a avut un început. C'est celui de la commencement de la création. Este acela începutul creației. Ainsi entendu, la déclaration implique que notre Seigneur Jésus, dans son existence préhumaine comme Logos, était avec le Père au tout premier début de la création. Aceasta deci indică că Domnul nostru Isus a fost în existența sa preumană ca și Logos cu Tatăl, deci la începutul creației. Et cela confirme le récit inspiré que le Logos lui-même était le commencement de la création de Dieu. Și aceasta confirmă deci versetul inspirat că Logosul a fost la începutul creației lui Dumnezeu. En Colossiens chapitre 1, versets 15 et 18, nous pouvons lire les paroles suivantes. În Coloseni 1:15-8 putem să citim următoarele cuvinte. Colossiens 1, 15 à 18. El este chipul Dumnezeului
Dumnezeului celui nevăzut, cel întâi născut peste toată creația, pentru că prin el au fost create toate lucrurile care sunt în ceruri și pe pământ, cele văzute și cele nevăzute, fie scaune de domnii, fie căpetenii, fie autorități. Toate lucrurile au fost create prin el și pentru el. El este mai înainte de toate și toate se mențin prin el. El este capul trupului al bisericii, el este începutul, cel întâi născut dintre cei morți, pentru ca în toate să aibă cel dintâi. Mulțumesc. Voyons le deuxième titre de notre étude. Să vedem acum un al doilea titlu sau a doua denumire a studiului nostru. Fils et Seigneur de David. Fiul și Domnul lui David. Et voyons le texte de Matthieu, chapitre 22, versets 41 à 46. Pentru aceasta să citim Matei 22, de la 41 la 46. Matei 22, de la 41. La 46. Pe când fariseii erau strânși la un loc, Iisus i-a întrebat: ce gândiți voi despre Hristos? Al cui fiu este? Al lui David, i-au răspuns ei. Și Iisus le-a zis: cum atunci David în duh îl numește Domn zicând: Domnul a zis Domnului meu, stai la dreapta mea până voi pune pe vrăjmașii tăi sub picioarele tale. Deci dacă David îl numește Domn, cum este el fiul lui? Nimeni nu a putut răspunde un cuvânt. Și din ziua aceea n-a îndrăznit nimeni să mai pună întrebări. Mulțumesc. Dans quel sens notre Seigneur fut le Seigneur de David? În ce sens înțelegem că a fost Domnul lui David? Deci Domnul nostru, Domnul lui David. Comment Jésus pouvait être à la fois le Fils et le Seigneur de David? Cum putea să fie totodată și Fiul lui David și Domnul lui David? Il est indiqué que personne ne put répondre aux paroles de notre Seigneur. În verset, tocmai fratele a citit că nimeni nu a putut să răspundă la această întrebare. Comment peut-on répondre à la question de notre Seigneur? Si donc David l'appelle Seigneur, comment est-il son fils? Cum putem deci să răspundem la întrebare? De notre Seigneur. La întrebarea Domnului, David l'appelle Seigneur. dacă David l-a numit Domn, cum este fiul lui David? Nous répondons qu'il n'est pas le Seigneur de David du fait de sa préexistence comme être esprit avant qu'il fût fait chair. Răspundem că el nu este Domnul lui David răspundem că el Avant qu'il fût fait chair. Înainte de a fi în trup. Notre Seigneur devint le Seigneur ou le supérieur de David. Domnul nostru a devenit Domnul lui David sau superiorul lui David, aussi bien que le Seigneur de tous, par la grande œuvre qu'il accomplit comme souverain sacrificateur de la réconciliation. Prin marea operă pe care a îndeplinit-o ca mare preot al împăcării. En Romains 14, verset 9, nous lisons: Adică citim în Romani 18 cu 9. Roman cât? 14 cu 9. 14 cu 9. Da. Căci Hristos pentru aceasta a murit și a înviat ca să stăpânească și peste cei morți și peste cei vii. Mulțumesc. En Apocalypse, verset 22, verset 16, encore nous lisons: Să mai citim și în Apocalipsa 22 cu 16. Eu, Iisus, am trimis pe îngerul meu să vă mărturisească aceste lucruri în biserici. Eu sunt rădăcina și sămânța lui David, luceafărul strălucitor de dimineață. Mulțumesc. Ces paroles adressées par notre Seigneur à l'Église renferment presque la même pensée que nous avons indiquée précédemment. Deci aceste cuvinte pe care Domnul le adresează bisericii întăresc gânduri care le-am spus tocmai mai devreme. Quant à la chair, Jésus était de par sa mère le fils, le germe, le rejeton ou la postérité de David. În ceea ce privește trupul sau carnea, Iisus
a fost prin mama sa, fiul sau germenele sau vlăstarul sau posteritatea lui David. Ce fut par le sacrifice de sa vie pure qu'il devient racine de David, aussi bien que de son Seigneur. Deci prin sacrificiul său, al vieții sale curate, fără păcat, el a devenit rădăcina lui David și la fel Domnul lui David. Car la pensée suggérée par le mot racine diffère quelque peu de celle renfermée dans le mot Seigneur. Gândul sugerat prin cuvântul rădăcină diferă un pic de cuvântul domn, deci rădăcină sau domn. La racine de David signifie l'origine, la source de la vie et du développement de David. Rădăcină, deci cuvântul rădăcina lui David semnifică originea, sursa de viață, sursa de dezvoltare din David. Dans cette parenté avec la race et avec David, il était la branche, rameau. În această legătură de rudenie cu David, el este numit ca și ramură sau ramură. Mais comment devint-il la racine? Dar cum este rădăcină? Cum este rădăcină? Da? Nous répondons par le même moyen et au moyen même où il devint seigneur de David, le moyen fut sa mort, par lequel il racheta les droits de vie d'Adam et de toute sa race. Putem să spunem că este rădăcină, așa cum putem să spunem că este Domnul lui David, prin singurul mod care a fost moartea sa, prin care a răscumpărat drepturile de viață a lui Adam și a întregii sale rase. Donc ça inclut toute la race et bien sûr David inclus puisqu'il est dans la race. Deci întregii rase și în această rasă este inclus și David. Et le moment fut lorsqu'il ressuscita des morts. Iar în momentul când a înviat din morți, rédempteur d'Adam, rédempteur de la race et par suite rédempteur de deci a David. devenit răscumpărătorul vieții lui Adam, răscumpărătorul lui David și deci al întregii omeniri. Passons au troisième point de notre... Acum să vedem a treia denumire, un al treilea punct. Le second Adam. Deci denumirea de al doilea Adam. 1 Corinthiens 15, 45 à 47. Pentru aceasta o să citim 1 Corinteni 15, de la 45 la 47. De aceea este scris: omul dintâi Adam a fost făcut un suflet viu, cel din urmă Adam un duh dătător de viață. Dar întâi vine nu ce este duhovnicesc, ci ce este natural. Ce este duhovnicesc vine pe urmă. Omul dintâi este pământ, făcut din țărână, omul al doilea este din cer. Par suite de sa désobéissance à Dieu, la première racine ou le premier père de la race humaine, Adam, ne put engendrer une famille à sa propre ressemblance, l'image de Dieu. Datorită neascultării de Dumnezeu, prima rădăcină sau primul părinte al rasei umane, Adam, Adam ne put engendrer une famille à sa propre ressemblance, c'est-à-dire n-a l'image mai de Dieu. putut, Adam nu a mai putut da naștere unei familii în asemănarea lui Dumnezeu. În asemănarea lui Dumnezeu. Non seulement Adam manqua de donner la vie éternelle à sa postérité, El nu a mai putut da viață veșnică posterității sau familiei sale, il perdit son propre droit à cette vie. dar a pierdut și propriul său drept la viață Et transmis à sa postérité une succession, une hérité de péché, de faiblesse, de dépravation et de și a mort. transmis posterității sale o moștenire
de păcat, slăbiciune, depravare și moarte. C'est le premier Adam. Acesta este primul Adam. Le Logos fut fait chair, Logosul a fost făcut trup, devint l'homme Christ Jésus afin d'être le second Adam. a devenit omul Iisus Hristos cu scopul de a deveni al doilea Adam, De prendre la place du premier Adam de a lua locul primului Adam et de lui donner ainsi qu'à sa race donc, la vie éternelle. și de a îi da lui Adam și rasei lui, întregii sale rase, La vie éternelle. viața veșnică. Et dans des conditions favorables perdues par la désobéissance. Și a readuce condițiile favorabile care au fost pierdute prin neascultare. Toutefois, il peut peut-être subvenir une erreur disant que l'homme, Christ Jésus, fut le second Adam. Est-ce qu'il en est ainsi que l'homme, alors que c'est celui du ciel? Oare este o greșeală să spunem că omul, Iisus Hristos, a fost al doilea Adam? Ar putea fi o greșeală? C'est la question. En 1 Corinthiens 15:47, il est marqué que le second Adam est le Seigneur du ciel, donc plus l'homme. Pentru că în 1 Corinteni 15 cu 47 scrie că al doilea Adam este Domnul din cer. Il n'est pas donc Deci il n'est nu, plus l'homme en tant qu'homme. Deci aici zice că este Domnul din cer, deci nu Domnul ca și om. Donc c'est une question. Non, mais c'est un peu formé de manière maladroite. Donc tu rectifies au fait. Non, au fait, si tu veux, c'est pas l'homme, Christ Jésus, qui fut le second Adam, mais c'est C'est le Seigneur du da, ciel, au deci, fait. Qui fut, asta vrea să spună qui că fut le second Domnul Adam. din cer a fost cel de-al Ce n'est doilea plus l'homme, ce n'est plus Adam l'homme. și le Seigneur du ciel. Le Seigneur du ciel qui fut le second Adam, pas l'homme. Deci Domnul Oui. din cer a fost al doilea Adam. Le Seigneur du ciel qui viendra Domnul du ciel, din cer, care s-a coborât din cer, qui à son second avènement assumera les fonctions et les devoirs d'un père pour la race d'Adam, qu'il racheta sur le calvaire par son propre sang. deci Domnul Qui viendra du ciel. care qui viendra du ciel. Qui viendra du ciel. Qui viendra ou qui est venu? À son second avènement. Deci Domnul, la a doua sa prezență, Assumera les fonctions et les va devoirs d'un père. avea funcțiile sau atribuțiile de un părinte pentru la ras de Adam. Pentru rasa lui Adam pe care a răscumpărat-o pe calvar cu propriul său sânge. Le rachat de la race d'Adam Răscumpărarea rasei lui Adam pour la délivrer de la sentence de mort, de la justice, était nécessaire a fost necesară avant qu'il fût possible à notre Seigneur d'être le dispensateur de vie ou père de la race. Deci a fost necesară răscumpărarea mai întâi a rasei pentru ca Domnul nostru să devină părintele acestei rase a lui Adam. Et cette grande œuvre seule qu'il faut accomplir par notre Seigneur à la première venue. Și această mare operă a fost îndeplinită de Domnul nostru la prima sa venire. Il vient à son second avènement El vine la a doua sa venire, pour relever l'humanité vine pentru a ridica omenirea, par un rétablissement graduel et lui donner la vie éternelle. o restabilire graduală și pentru a oferi viața veșnică. Pour lui donner la vie éternelle, tous les privilèges et bénédictions perdus par le premier Și pentru Adam. a reda toate binecuvântările și privilegiile care au fost pierdute Passons au quatrième point. Acum să vedem un al patrulea titlu. Voyons le texte d'Ésaïe Este din textul care s-a citat din Isaia 9:5. qui a été abordé tout à l'heure par un de nos frères. Ésaïe chapitre 9 et lisons le verset 5 ensemble.
Isaïe chapitre 9, Noa, Isaia verset 9. 5. Isaia 9 Noa, 5. verset 5. cu 5. Da. Da. Căci Ça dépend des versets. orice încălțăminte purtată în vărămășală lupte și orice haină de război tăvărită în sânge vor fi aruncate în flăcări ca să fie arse cu foc. Peut-être le 6. Poate că 6 că nu corespunde. Căci un copil Da, acesta este. ni s-a născut, de la 6 încolo, căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umărul lui. Îl vor numi minunat, sfătuitor, Dumnezeu puternic, Părintele Veșniciei, Prinț al Păcii. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără sfârșit va da scaunului de domnie a lui David și împărăția lui va întări și o va sprijini prin judecată și cu dreptate de acum și în veci de veci. Iată ce va face râvna Domnului oștirilor. Mulțumesc. În franceză este versetul 5 și în românește versetul 6. No. Le Logos, le commencement de la création de Dieu, est aussi appelé par Isaïe le merveilleux, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, prince de paix. Vedem aici că Logosul, deci începutul creației lui Dumnezeu, este aici în Isaia numit minunat, sfătuitor, Dumnezeu puternic, și Prințul Păcii. Nous le trouvons décrit par Salomon et représenté sous le nom de sagesse, et se bornant avec tous les détails qui mettent en harmonie le récit et le compte-rendu de Jean l'évangéliste. Vedem descris de către Solomon cu numele de înțelepciune și aceasta este în armonie cu ceea ce a scris și evanghelistul Ioan în 1 Ioan 1 cu 16. În Ioan 1. Evanghelistul Ioan 1 la... C'est Proverbe 8, 22 à 30. Și dacă se poate citi, deci, Proverbe 8, 22 la 30, pentru că să... Proverbe 8. Da, cu privire la ce a spus Solomon, Da. că este înțelepciune. Da. Deci Proverbe 8 de la 22 la 30. De la 2 de la bine. Domnul mă avea la începutul căilor lui, înaintea celor mai vechi lucrări ale lui. Eu am fost așezată din veșnicie înainte de orice început, înainte de a fi pământul. Am fost adusă când încă nu erau adâncuri, când nu erau încă izvoare încărcate cu ape. Am fost adusă înainte de așezarea munților, înainte de a fi dealurile. Când el nu făcuse încă nici pământul, nici câmpiile, nici cea dintâi fărâmă din pulberea lumii. Când el a pregătit cerurile, eu eram de față. Când a tras o zare pe fața pământului, când a stabilit norii sus și când a țâșnit cu putere izvoarele adâncurilor, când a pus hotarele mării, ca apele să nu treacă peste porunca lui, când a pus temeliile pământului. Până la 30, nu? Da. Da, deci cuvintele lui Solomon. Nous avons noté ici que le Logos était non seulement le commencement de la création de Dieu et le premier-né, Deci am văzut aici că Logosul nu a fost numai începutul creației lui Dumnezeu, primul născut, mais aussi son Fils unique engendré, dar și Fiul Său unic, conceput, et que toutes les autres créations furent par lui et par son intermédiaire. și că toate celelalte creații au fost făcute prin El și prin intermediarul Lui. Nous trouvons en outre une belle déclaration corroborative dans les paroles de notre Seigneur en Apocalypse 1, 17, 2, 8. Și găsim aici în Apocalipsa 1 cu versetul 17. Pour ne pas déranger le frère, peut-être tu pourrais essayer de le traduire pour ne pas le déranger le frère. Oui, pour le lire. Apocalipsa 1 cu 17, o frumoasă declarație. Apocalipsa 1 cu 17. Da. Când l-am văzut, am căzut la picioarele lui ca mort. Și el și-a pus mâna dreaptă peste mine spunând, nu te teme,
Eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă. Și 18. 2, 8. Și 2 cu 8. 2 cu 8, da. Și îngerii bisericii din Smirna scrie: iată cel ce zice cel dintâi și cel de pe urmă. Cel care a murit și a înviat. C'est ça. Si ce n'est dans le sens d'être la seule, l'unique création directe de Dieu, par qui toutes les autres furent créées, Jésus ne pouvait être le premier et le dernier de la création de Dieu. Tu comprends l'idée? Non. C'est-à-dire que notre Seigneur pouvait seulement être le premier et le dernier de la création de Dieu. C'est lui qui fut créé par Dieu en premier et qui fut le dernier, et ensuite toutes les choses furent créées par lui, au fait. Da, deci ideea aici este că Domnul a fost începutul și sfârșitul, adică prin El au fost create toate lucrurile. Deci El a fost începutul și sfârșitul. C'est ça, le commencement. Ideea. Nous avons déjà fait remarquer la convenance du titre Le Dieu fort appliqué à notre Seigneur Jésus. Am remarcat de asemenea un alt titlu, Dumnezeu puternic și românește, aplicată această deci denumire Domnului nostru Isus. Et peu de gens contesteront qu'il est vraiment le merveilleux de toute la famille du Père Céleste. Și foarte puțin cred că ar contesta faptul că, așa cum am citit, El este într-adevăr minunat, este cel mai minunat din toată familia Tatălui Ceresc. Et personne ne peut contester qu'il est un grand conseiller, un grand maître, Și nimeni nu poate contesta că El este un mare sfătuitor, un mare învățător, malgré le fait que son royaume doit être inauguré par un temps de détresse, de trouble, causé par la destruction d'institutions mauvaises actuelles. în ciuda faptului că vedem că împărăția sa trebuie să se inaugureze printr-un timp de strâmtorare și de tulburare cauzate prin distrugerea tuturor instituțiilor rele actuale de astăzi. Et personne ne Deci, în ciuda faptului că această împărăție se instalează prin tulburare și mare strâmtorare, nimeni nu poate contesta că Domnul nostru este și Prințul Păcii. Da. Qui établira une paix sûre et durable sur la seule base convenable, la justice. Deci un prinț al păcii care va stabili o pace sigură și durabilă pe o bază care va fi dreptatea. Sau care este dreptatea? Qui est la justice. Nous continuerons avec le titre suivant, O să mai discutăm despre un alt titlu, sur le Fils de l'homme. acela al Fiul al omului, Un titre qui est bien souvent dit dans les Saintes Écritures. care ne întâlnim adesea în Sfânta Scriptură. Et les versets sont assez nombreux. Și versete sunt numeroase. Nous n'en citerons juste quelques-uns. Noi vom cita Faute de temps. câteva numai dintre versetele care vorbesc despre Fiul omului. Peut-être que je citerai juste quelques-uns à la fin que vous pourrez lire chez vous. Și poate că puteți numai să le notați și eventual să le citiți la voi acasă sau... Jean chapitre 12 verset 34. Un prim verset este în Ioan 12 cu 34. Jean 12 verset 34 que nous pouvons lire. Dacă putem să-l 12 citim. cu 34. Da. Mulțimea i-a răspuns: noi am auzit din lege că Hristosul rămâne veșnic, dar cum zici tu că Fiul omului trebuie să fie înălțat? Cine este acest Fiu al omului? Nous pouvons lire encore le texte de Matthieu chapitre 13 verset 41. Matei 13 cu 41. Fiul
săi și ei vor culege din împărăția lui toate pricinile de păcătuire și pe cel care practică fără de legă. On va lire un dernier verset encore, ensuite je vais vous citer les autres versets qui Numai vont un rester. verset o să mai citim și apoi pe urmă celelalte le notăm numai. Matei Matthieu 25 cu 25, 31. 31. Matei 25 cu 31. Da. Dar când va veni Fiul omului în slava sa cu toți sfinții îngeri, va sta pe scaunul de domnie al slavei sale. Mulțumesc. Les autres versets que vous pourrez peut-être prendre note, c'est Celelalte versete pe care Matthieu 24, putea să le notați dacă 27, doriți. 37. Matei 24 la 27, de la 27 la 37, deci care vorbesc de asemenea despre Fiul omului. Marc 8, verset 38, Marcu 8 cu versetul 38, Jean 6, 62 Ioan 6 cu 62 et Jean chapitre 3, verset 13. și Ioan 3 cu 13. Beaucoup de titres sont appliqués à Jésus, mais celui qui est plus fréquemment employé est celui de Fils de l'homme. Deci am văzut multe titluri care sunt aplicate Domnului Isus, dar unul care este cel mai frecvent utilizat în Biblie este acesta de fiu al omului. Certains ont tendance à croire qu'il s'agit de l'admission par Jésus qui était un fils de Joseph. Unii pot să creadă că este vorba despre Isus care era fiul lui Iosif. Mais on sait que ce n'est pas vrai, car nous savons que notre Seigneur ne reconnut jamais reconnu Joseph comme son père. Dar noi știm că acesta nu este adevărat, că nu se referă la faptul că este fiul lui Iosif, pentru că Domnul nostru nu l-a recunoscut niciodată pe Iosif ca fiind tatăl său propriu. Au contraire, on remarquera que ce titre In s'applique contra- à lui-même, est relatif non seulement à la vie terrestre, mais également à sa condition et sa gloire présente. Din contră, remarcăm că acest titlu se aplică la viața sa terestră, pământească și de asemenea la condiția sa de glorie prezentă. À la fois les deux, au fait. La amândouă. Les Écritures déclarent avec force Scripturile declară cu forță puternic que l'abaissement de notre Seigneur jusqu'à prendre la nature humaine ne devait pas durer éternellement. că l'abaissement, în sensul că a lăsat gloria sa, deci faptul că a părăsit, dar s-a înjosit în sensul că a venit și a luat ființă umană, deci a părăsit gloria sa și a venit ca ființă umană. Mais avait simplement pour objet d'accomplir la rédemption de l'homme en payant le châtiment à sa place. Deci această, abaissement, cădere pe un de la un grad mai înalt la un grad mai mic, coborâre, aceasta a fost numai cu scopul de a răscumpăra omul și de a plăti plata păcatului. Oui, c'est ça. Ce faisant, notre Seigneur prouva accessoirement sa fidélité personnelle au Père, ce qui lui valut immédiatement après d'être élevé hautement, non seulement à la gloire qu'il avait auprès du Père, avant que le monde fût, mais à une gloire plus excellente, bien au-dessus des anges, principauté et puissance, à la nature divine. Deci vedem aici, Domnul nostru a fost fidel Tatălui Ceresc și de aceea a fost ridicat, foarte mult ridicat la o glorie pe care a avut-o lângă Tatăl, a primit-o lângă Tatăl, o glorie mai
excelentă, să spunem mai mare, deasupra îngerilor și a tuturor îngerilor și puterilor cerești, să spunem așa. Deci natura divină și locul de a fi la dreapta, locul de favoare. Les passages que nous avons lus précédemment, donc qui ont été cités également, identifient le Fils de l'homme avec le Seigneur de gloire, avec l'homme Christ Jésus, qui se donne lui-même avec le Logos préhumain qui est descendu du ciel et fut fait chair. Deci acest pasaj care vorbește despre Fiul omului, care este și Domnul gloriei, care este și omul Iisus Hristos, care și-a dat viața pentru întreaga rasă și care este și Logosul preuman, care a coborât din cer și care s-a făcut trup. Deci toate pasajele astea vorbesc despre. Il y a une raison très importante à l'usage de ce titre. Este un motiv foarte important De l'usage de ce titre. Que notre Seigneur possède ce titre de Fils de l'homme. faptul că, deci vreau să spună că faptul că Domnul este numit Fiul al omului are un motiv important. Este important pentru... Il est très honorable parce qu'il rappellera à perpétuité sa grande victoire de Jésus, son obéissance humble et fidèle et tous les arrangements du Père Céleste, même jusqu'à la mort et celle de la croix. Deci acest titlu de Fiul al omului este important pentru că este foarte onorabil, pentru că el amintește despre marea victorie a Domnului nostru, despre ascultarea sa, umilința sa, credincioșia sa în tot aranjamentul Tatălui Ceresc. Et par son titre, par son sacrifice, il a acquis le titre à tous les honneurs présents et futurs, à la gloire, dignité, puissance, nature divine. Și prin moartea sa pe cruce, prin sacrificiul său, a obținut titlurile și onoarea prezentă și viitoare, de glorie și de natură divină. Ce titre, Fils de l'homme, rappelle d'une manière directe à la fois aux anges, aux hommes, la grande démonstration de l'humilité de l'unique engendré du Père. Această expresie de Fiu al omului amintește direct totodată îngerilor, cât și oamenilor despre această expresie amintește că Domnul, acest Logos, unicul conceput al Tatălui și Prințul Păcii. Tu peux répéter, s'il te plaît? Je vais que l'obéissance de notre Seigneur, humble, fidèle, et tous les arrangements du Père Céleste, même jusqu'à la mort celle de la croix, et par son sacrifice, il a acquis le titre à tous les honneurs présents et futurs, à la gloire, à la dignité, à la puissance et à la nature divine. Da, deci prin moartea și prin sacrificiul său, Domnul nostru a dobândit natura divină, puterea, natura divină. Gloria și natura divină. Donc, ce titre, Fils de l'homme, rappelle d'une manière directe, à la fois aux anges et aux hommes, la grande démonstration de l'humilité de l'unique engendré du Père. Deci această expresie de Fiul al omului arată atât oamenilor cât și îngerilor marea umilință a unicului conceput de Tatăl. Et le principe qui est la base du gouvernement divin, c'est-à-dire principiul care este la baza guvernării divine, la base du gouvernement divin, și deci baza care este baza guvernării divine. Celui qui s'élève sera
Și Abaissé. este aceea că cel care se înalță va fi smerit, et qui s'abaisse sera élevé. iar cel care se smerește va fi înălțat. Et chaque fois que ce titre est employé, De fiecare dată când acest titlu de Fiul al omului este utilizat, il exprime tout un volume d'instructions de haute valeur ne arată o mulțime de instrucțiuni și valori înalte. pour tous ceux qui veulent être enseignés de Dieu, Deci sunt instrucțiuni pentru noi, pentru toți cei care vor să fie învățați, vor să se lase învățați de Dumnezeu, qui ont le désir de l'honorer, de faire toutes care choses qui sont au agréables à ses yeux. dorința de a-L onora și de a face ceea ce este toate lucrurile care sunt plăcute Domnului. Voyons le point suivant, le Fils de Dieu. Să mai vedem încă un punct, Fiul lui Dumnezeu. En Luc, chapitre 1, verset 35, nous Prima lisons. aceasta în Luca 1:35. Ca 1:35. 1 cu 13. Cu 35. Da. Și răspunzând, îngerul le-a zis, Duhul Sfânt se va coborî peste tine și puterea celui preînalt te va umbri. De aceea Sfântul care se va naște va fi numit Fiul lui Dumnezeu. Mulțumesc. Au premier siècle, les apôtres enseignèrent avec force que Christ était non le Père ni Jéhovah, mais le Fils de Jéhovah, le Messie, envoyé pour le monde, pour le bénir et rétablir le royaume de Dieu, et finalement pour faire sortir l'ordre de la condition du péché et du désordre. Je suis désolé, les phrases sont un peu longues. Deci, la început, apostolii au învățat cu putere, cu forță, că Hristos era nu Tatăl, nici Jehova, ci Fiul lui Jehova, Mesia, trimisul în lume pentru a binecuvânta, pentru a stabili împărăția sa, pentru a fi, pentru a scoate cu credincioșie omenirea din condiția de păcat și de dezordine. Nous avons les assurances claires des Saintes Écritures Avem asigurarea clară a Sfintelor Scripturi que notre Seigneur est bien le Fils de Dieu. că Domnul nostru este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu. Lisons juste peut-être deux exemples. Și să citim numai două exemple, două versete. Lisons que Jean, verset 10, Ioan, verset 36. 10:36. Cum ziceți voi acelea pe care Tatăl l-a sfințit și l-a trimis în lume, hulești, pentru că am spus, eu sunt Fiul lui Dumnezeu? Le deuxième exemple de Luc, Al verset doilea este din Luca 2:49. 2 cu 49? Da. Da. El le-a zis, de ce m-ați căutat? Oare nu știați că trebuie să fiu în cele ale Tatălui meu? nous savons ici que, Vedem aici que notre Seigneur că ici Domnul parlait nostru, de son El Père Céleste. vorbește despre Tatăl Său Ceresc. Ici, ses parents sont venus le chercher Aici părinții lui pământești au venit să-L caute dans le temple, la mais templu. nous savons que ici, il est question de son Père Céleste qui est dans les cieux. Și aici spune că e vorba despre Tatălui Ceresc care este în ceruri. Passons au dernier point qu'il nous reste encore à aborder à propos de avocat et médiateur. Și un pic să discutăm și despre ultimul punct, avocat și mediator. Et lisons les deux versets qui concernent ces deux Mijlocitor, éléments. poate. Versets que nous connaissons bien. 1 Jean chapitre 2 verset 1. Dacă se poate să citim versetul din 1 Ioan 2:1. Ioan 2:1. Da. 1 Ioan 2:1. Copilașii mei vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel drept.
Le verset suivant est de Hébreux, chapitre 12, verset 24. Ça Și mai este un verset din Evrei 12 cu 24, de médiateur. cu privire tot la cuvântul mijlocitor sau mediator. De Iisus, mijlocitorul legământului celui nou și de sângele stropirii care vorbește mai bine decât sângele lui Abel. Da. Donc, quelle est la différence entre un avocat et un Să vedem médiateur? acum care e diferența între un avocat și un mijlocitor. Voyons quelques pensées qui sont dans le livre des questions-réponses. Și să vedem câteva gânduri care sunt în cartea de întrebări și răspunsuri. Un médiateur est quelqu'un qui se place entre Un mijlocitor sau un mediator este o persoană care se plasează, se află între două persoane. et un avocat est celui qui se met à côté d'eux. Iar un avocat este acea persoană care se pune alături de cineva. Ce sont deux pensées différentes. Îți două expresii, două gânduri diferite, deci mijlocitor și avocat. Christ sera le médiateur entre Dieu et les hommes, Hristos va fi mijlocitorul între Dumnezeu și oameni, deci El se pune între două, Dumnezeu și oameni, entre Dieu et le monde pour un millier d'années. între Dumnezeu și lume pentru 1000 de ani. Et quand il se placera entre Dieu et les hommes, Și când pardon, au fait, Christ sera le médiateur entre Dieu et le monde pour un millier d'années quand il se placera entre Dieu et les hommes. Je sais pas si on s'y comprend aussi. C'est une chose. Deci El va fi mijlocitorul atunci când va fi între Dumnezeu și oameni pentru 1000 de ani. Mais Dieu n'a rien à faire avec le monde. Dar Dumnezeu nu are nimic de a face cu lumea. Et le monde n'a rien à faire avec Dieu. Și lumea nu are nimic de a face cu Dumnezeu. Christ sera celui qui sera entre Hristos va fi acela care va fi între Dieu et le monde. Dumnezeu și lume. Le médiateur demeurant entre, Mijlocitorul va rămâne, deci, la mijloc. il coupera toute relation et le monde n'aura quoi que ce soit de faire avec le Père jusqu'à la fin des 1000 ans, quand le médiateur se retirera et dira « Maintenant, Père, je remets le monde ». Deci acest mediator va fi pentru 1000 de ani între Dumnezeu și lume, iar la sfârșitul 1000 de ani atunci se va retrage și va spune: Tată, în mâinile tale în mâinile tale dau lumea. Dans l'intervalle, Las lumea. sous le Christ, en qualité de médiateur, le monde sera enseigné, calmé et aidé. În această perioadă în care Hristos va fi mijlocitor, lumea va fi învățată, calmată sau sera aidé, au fait, și ajutată. Et tout ce qui pourra être fait pour lui sera fait pour le relever à la perfection. Și tot ceea ce se va face tot ce se va putea pentru a fi ridicată la perfecțiune. Et lorsqu'il aura atteint le point de la perfection, Iar atunci când lumea va atinge punctul perfecțiunii, il sera retourné au Père à la fin du royaume va fi dată règne de Christ. Tatălui la sfârșitul împărăției lui Hristos. L'avocat amène un avocat amène quelqu'un près de Dieu et par cela nous devenons fils de Dieu en acceptant notre avocat. Un avocat care aduce pe cineva aproape de Dumnezeu. Deci ne aduce pe noi aproape de Dumnezeu și astfel noi, acceptând acest avocat, noi devenim fii ai lui Dumnezeu. Nous sommes héritiers de Dieu et co-héritiers avec Jésus-Christ, notre Seigneur, qui est notre avocat. Deci noi suntem moștenitori, copii al lui Dumnezeu, comoștenitori cu Iisus,
prin Domnul nostru care este avocatul nostru. L'avocat est uniquement pour l'Église, mais pas pour le monde. Deci avocatul acesta este numai pentru biserică și nu pentru lume. Pour terminer, La încheiere acum. je souhaite que ces quelques paroles qui ont été exprimées de manière très imparfaite Aș dori ca aceste cuvinte care au fost exprimate în mod tare imperfect, que nous puissions toujours avoir en pensée ces différents titres que notre Seigneur a, să le avem în gând aceste titluri pe care Domnul Isus le are. nous souvenons que notre course terrestre arrive à sa fin pour nous tous, Să ne amintim întotdeauna că cursul nostru terestru pământesc ajunge la un moment dat la sfârșit, que par ces titres nous puissions encore rendre gloire au Père Céleste et notre Seigneur encore davantage, și aceste gânduri să ne facă tot mai mult să aducem laudă și onoare Tatălui nostru Ceresc, car nous savons que dans peu de temps nous serons avec eux éternellement. pentru că știm că nu peste mult timp vom fi cu ei Pour toute l'éternité. pentru toată veșnicia, eternitatea. Nous aurons cette bénédiction de pouvoir aider Noi le vom monde. avea această binecuvântare. Nous ne savons pas encore si ce sera l'Église ou la grande multitude. Nous faisons tous pour faire partie de l'Église. Noi nu știm acum cine e biserică, cine e mare mulțime. Noi toți acum ne străduim pentru a fi din biserică, Serons avec le Seigneur, les să apôtres, fim cu Domnul, cu d'autres apostolii, que nous avons côtoyés, que nous avons cu connus. alții care i-am cunoscut. Et nous avons cette grande joie qui est dans notre cœur, qui nous Avem donne această bucurie avem această bucurie în inimă, cette grande espérance que nous avons dans ce tumulte actuel. care ne dă această bucurie, această speranță care o avem în această lume tulburată și Et je souhaite que nous puissions nous souvenir que nous puissions toujours rendre gloire à notre Seigneur et Père Céleste, și vreau să ne amintim ca întotdeauna să îi aducem car nous slavă savons și que sans, cinste Tatălui nostru Ceresc, car sans notre Seigneur nous ne sommes rien. să știm că fără Domnul nu suntem niciodată nimica Et puissions-nous donner tous nos efforts dans notre vie actuelle și să ne dăm tot efortul în viața aceasta prezentă pour parvenir à ce but, et c'est ce que ca je să souhaite de tout ajungem mon la cœur acest scop și acesta eu vă doresc din toată inima pour tous vous tous qui êtes pentru voi présents, toți aux care autres frères qui sunteți courent cette même aici course, și pentru cei care nu sunt prezenți. pour être avec notre avocat, Vă doresc rédempteur, să fim sauveur. cu Domnul, cu avocatul nostru, cu răscumpărătorul nostru, cu salvatorul nostru. et puissions-nous avec zèle toujours mieux le servir et nous préparer Și să putem întotdeauna cu zel să ne pregătim, garder nos robes blanches să ne păstrăm haina albă et le servir jusqu'au bout. și să-L servim până la Et c'est ce que je sfârșit. souhaite à tout le monde, ainsi qu'à Aceasta vă moi-même. doresc Amen. tuturor și mie. Amin.